Salutare! Vă prezint arbaleta pentru bile. E făcută de mine. Aici am făcut o gaură, aici, o gaură pe unde să bag bila și odată ce cade jos, aici în partea asta este o gaurică unde este un magnet, unde se oprește biluța acolo. Bine, treaba asta o faci înainte să o încarci. Deci, o încarci. Și pe urmă tragi. E o arbaletă care nu-i foarte tare. Deci, cât să prinzi o vrăbiuță, atâta poți. Dar nu-i